Slobozia Ialomița, locul unde foarte puține lucruri se întâmplă, dar undeva în spatele ușilor închise există un loc unde oamenii fac lucruri neobișnuite. Acesta este sediul ATI, un loc foarte secret, un loc unde se ajunge foarte greu, un loc care are o locație imposibil de găsit. Acum mergem spre sediu. Și ca să știți, asta nu e reflexia mea. Suntem în camera secretă. Acum mergem spre locul bântuit, unde două suflete nu-și găsesc locul, nu-și găsesc liniștea. Acest loc bântuit se numește grup sanitar și are două simboluri. Ce scrie: închide, stinge, reciclează. Aici avem două siluete care se văd. Fantoma numărul 1, ne place să-i spunem Ștefan. Și fantoma numărul 2, îi zicem bomb, ce scrie? Grup. Zis Clau. Bă, eu sunt fantoma number 1. Fantoma number 1? Ești Mateo, mă. Da, Mateo. Eu nu sunt fantoma. Quiero mamacita, faci favor. Gata, că te ajunge. Gata, mă. Intre pe aia cu taxă. Mă știi pe aia, să le punem pe YouTube. Acum mergem la sediul ATI, care desigur nu este WC-ul. Un loc secret, un loc camuflat. Avem chiar un bunker să ne ferească de bombe atomice, că nimic nu poate atinge Asociația Tinerilor din Ialomița. Avem și flori. Și la sfârșitul acestor scări se află un loc monumental. Un loc unde, spre deosebire de 80% din populația României, lumea muncește. Ne aflăm aici la baza secretă ATI. E la Vinia. Bună, Vlad! Terorist! Cu ce vă ocupați aici? Cu Let's Do It ATI. Let's Do It ATI. Da, este o campanie de curățare și îmbunătățirea imaginii estetice a sediului, a noului sediu pe care îl vom inaugura în curând. Băi, cred că geamul se ține. Mai ne trebuie ceva de pene, ceva de loc. La nu suntem fotogenici. Da, eu nu sunt nici telegenică, nici fotogenică. De multe ori persoane care m-au văzut la televizor mi-au spus că m-am îngrășat. Faptul îi transmiteau cu mama. De ce s-a îngrășat fața ta? Mulțumesc. Are cineva o perie de sărit? După cum vedeți, băiatul din imagine folosește o tehnică circulară, cunoscută sub numele de Yakutsuki. Yakutsuki. Ce mă? Bă, deci am spălat geamul ăla, cred că de vreo 5 ori până acum. Ok, și acum e timpul să îi ajut sau să o omoare. Și o să fiu fantoma de la WC-ul ATI. Nu știu, Sony Ericsson scrie.
Și cut. Avem aici fantoma Claudiu, care nu găsește liniștea și împinge de o găleată cu piciorul. De ce nu-i cu mâna? De ce nu-i cu mâna? Și fantoma Ștefan, ce are în mână? Două mopuri sau moape. Sunt cumva de alea fulger din Harry Potter. Nimbus 2001. O să-și zbor pe ele dacă te chinui un pic. Mai Vlad, oprește-te. După cum vedeți, toată lumea muncește, mai puțin eu. Da, avem câte puțin. Sunt acolo. Băi, deci nu știu, nu se trece, nu știu, că e bună cu asta, nu mai știu. Acesta este un rucsac Help, rezistent la glonț. Vedeți emblema Help. Și mai avem un rucsac Help anti-glonț. Și aici se află o cârpă cu cristale Swarovski care îmbunătățesc aderența. Și suntem atât de bogați încât folosim pe post de suport niște celuloză. Deci at e number one. Dar nu iau mai de la mijloc, te rog. Ca să se rupă. Dar dai mai foarte, să nu văd. Nu se rupe. Da, asta era ideea. Are cineva un picior? Sunteți băieți, n-aveți picior la voi? Un artă special, nu ai, dar... Ce arată, mă? Da, un artă. Bergambir. Și se numește super înaltă. Dă-mi și mie jumătate. Nu poți, mă. Full. Nu poți, mă. N-am măslat, asta e. Nu avem nimic. Eu nu știu cum să mai... Deci, să și Ștefan, că partea de sus n-am mai fost. Așa că, uite, asta e exact. Da, toată lumea. Am rămânit. Am mai așa? Deci, vedeți și tu. Voi ce n-aș fara, pe dar ce nu știu. Uite, i-am. Hai, mă, mă fund. Uite, aici avem un telefon. Este rușine. Auzi, vine ea. Trebuie să dau cu de la...